Premierul Cioloș, declarații surpriză despre cum ar putea, atenție, România să colonizeze alte țări în favoarea românilor din diaspora. Pe final de mandat, Cioloș spune că își propune să creeze locuri de muncă nu numai în România, ci și în alte țări și astfel să ajungă la o colonizare, citez, inteligentă. Pentru români care vor să exporte sau care vor să investească în afară, ce mai bine decât să faci un parteneriat tot cu un român de-al tău, dar care locuiește, trăiește și muncește deja de câțiva ani sau uneori chiar de zeci de ani într-o altă țară care are un potențial pe care România îl poate valorifica acolo. Și eu mă gândesc, de ce nu, chiar și a crea locuri de muncă nu doar în România, dar locuri de muncă care se creează chiar în afară, de multe ori pentru români care au decis să locuiască acolo. Și în felul ăsta e și o formă de, să spun, colonizare inteligentă a spațiului ăsta de dezvoltare economică în jurul căruia trăim.